Bună, dragi prieteni, mă pup de aici din Oradea și vă doresc o zi frumoasă. Eu am ieșit cu o pungă de lucrări în lut și niște desene înrămate. Să postez aici, am postat lângă trunchiul ăsta de pom bătrân. Este foarte interesant și rustic, acolo am pus lucrările. Și sper să vă placă postările mele și am venit până aici că și au aer curat și mi-au venit niște idei să fac așa în natură, să-mi fac reclamă la niște lucrări. V-am pupat, vă doresc zi frumoasă, cu soare, cum avem noi aici, și nu uitați, comandați cu încredere, sunt persoană fizică autorizată. Îmi scrieți în privat sau îmi scrieți la comentarii dacă doriți din lucrările mele, oricare este de vânzare. Le găsiți pe conturile mele de Instagram, de Facebook, de TikTok.